În diminețile când ceața încă plutește peste mlaștini ca o pânză răcoroasă, apare un sunet care pare să deschidă aerul din interior. O pasăre mică, mai ușoară decât o mână de stuf, lasă în urma ei o dâră sonoră în nuanțe de cobalt. Aceasta este privighetoarea albastră, pasărea care poartă pe piept un fragment de cer și în tril povestea celor care călătoresc mii de kilometri pentru a găsi locul potrivit în care să cânte. Privighetoarea albastră are doar 13-14 centimetri, dar pare făcută să contrazică proporțiile lumii. Masculul poartă un medalion albastru intens, aproape electric. În partea de jos se arcuiește o bandă portocalie, iar la unele subspecii, în mijloc, se află o pată albă, mică și perfect rotundă, ca o stea zididă în penaj. Femela, discretă, are tonuri de brun cald, cu o sprânceană deschisă și delicată, care îi dă un aer atent, aproape meditativ. Coada scurtă, maronie, ascunde două pene laterale ruginite. Când tresare sau își afirmă teritoriul, ridică coada și dezvăluie acest semnal vizual inconfundabil. Specia iubește locurile în care apa respiră. O găsește în margini de stuf, lungi inundabile, maluri mlăștinoase, tufărișuri de salcie tinere, bălți formate după ape mari. Preferă zonele în care vegetația joasă se împletește cu deschideri mici, ideale pentru vânătoare. Privighetoarea albastră este prezentă în special în pasaj primăvara și toamna. Cele mai mari concentrații apar în delta Dunării, lunga Dunării, lungile Siretului și Prutului, zone umede transilvanene. Există însă și populații mici care cuibăresc local în nordul Moldovei și în depresiuni ale Transilvaniei, țara Bârsei, Ciuc, Covasna, Mureș. Privighetoarea albastră este un mic prădător sprinten al lumii minuscule. Mănâncă insecte, larve și ouă de insecte, păianjeni, mici moluște, fructe moi, mai ales spre toamnă. Se mișcă aproape de sol, făcând salturi scurte, de o precizie comică și totuși uimitor de eficiente. Cuibul, extrem de bine ascuns, aproape de sol, în tufărișuri dense. Ponta este de 5-7 ouă verzui cu pete fine. Incubația este de aproximativ 13 zile, realizată mai ales de femelă. Puii părăsesc cuibul de vreme, dar sunt hrăniți în continuare de ambii părinți. Juvenilii sunt mici, umbre pistruiate, cu penaj brun pătat foarte dens, cu abdomen deschis, o coadă cu reflexe ruginite, semn timpuriu al speciei, ochii mari, ușor umeziți ca niște mărgele de noroi lucios. Scot sunete ascuțite, în serii scurte, pentru a menține contactul cu părinții. La sol se deplasează ca niște picături cu picioare, curioși, dar gata să dispară la primul foșnet. Abia după prima năpârlire, toamna, apar primele nuanțe de albastru. Medalionul masculilor tineri devine complet abia în primăvara următoare. Privighetoarea albastră este discretă, dar intensă. Masculul cântă de pe vârfuri de trestie, adesea balansându-se ușor în bătaia vântului. Când devine vigilent, ridică coada și afișează penele ruginite, un semnal vizual puternic. Poate cânta și în zbor, plutind scurt ca o siluetă suspendată într-o notă. Privighetoarea albastră
are unul dintre cele mai impresionante repertorii din familia sa. Imitații pentru intimidare, adică introduce în tril ecouri ale altor specii, ca și cum ar crea iluzia unei păduri întregi ascunse în stuf. Cântec nocturn. Rareori masculul cântă noaptea, iar repertoriul nocturn este diferit, mai lung, mai fragmentat. Dialect geografic. Populațiile nordice cântă mai lent, iar cele sudice mai rapid. Și construcție în 2 etape la juvenili. Tinerii memorează melodia toamna și o perfecționează în Africa. Privighetoarea albastră este o migratoare de distanță lungă. Cuibărește în nordul și estul Europei până în Siberia. Iernează în Africa de Nord, peninsula arabică și India. România este un coridor cheie în acest traseu, un popas între lumi. Dușmanii naturali sunt păsările răpitoare de talie mică, nevăstuicile, șerpii și pisicile sălbatice. Cuibul apropiat de sol o expune pericolelor, dar camuflajul este remarcabil. Privighetoarea albastră este o specie iubită de fotografi. Ea nu provoacă pagube și reacționează cu o timiditate calmă. Apariția ei indică habitate umede sănătoase, fiind un mic ambasador al echilibrului ecologic. Privighetoarea albastră poate imita grauri, ciocârlii, muscari, ba chiar sunete artificiale din apropierea digurilor. Masculul folosește dansul medalionului, o mișcare scurtă în lumina dimineții, pentru a încânta femeia. Este una dintre puținele specii mici capabile să reziste la nopți cu minus 20 de grade, grație unui metabolism flexibil. Privighetoarea albastră este un diamant minuscul al habitatelor umede. Poartă pe piept o oglindă a cerului, iar în cântec un atlas al continentelor pe care le străbate.